Salutare tuturor și bine v-am regăsit la un nou episod. Astăzi sunt eu la pescuit cu prietenul meu. Din câte îl vedeți, vom vorbi mai încet pentru că nu trebuie să speriem peștii. Hai să arătăm ce face. El își face aici. Face un băț. Avem un băț, o lansetă. Vom da la un lanciufări și vedem cine va câștiga. Dacă... Hai să dăm Nu, dă lanciufări așa. Hai. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Băi, eu ca la seta lui Cată. Ca la seta lui Bățu. Am câștigat, uitați la seta. Este gata pusă. Putea să arunc el, dar acum o să arunc eu. Dacă eu am câștigat, uitați. Râme, nadă de câinepă. Și cam așa, eu la spune doar râme și la plută. Da, eu sunt mai bun. Mă crezi că spun mai mult ca tine? Nu, nu cred. Ba da. Nu prins mai mult ca mine. Ba da. Nu, nu-s prins. Uite și așa. Uitați-l un pic mai prins prietenul meu, așa la... Dar de cât stai, dăm pași mai gând să azăl că za poză. Asta e bun? Perfect. Așa, nici multă nu trebuie. Da, gata, hai acum tu arunc. El aruncă la spinning. La setă. La setă, tot aia. Cred că. Dacă dau în salțile astea, nu ne ducem acasă. Atent, bă, frate. Haide. Nu am cum să arunc. Ai cum. Ei, de acolo să mai rău în parte. Să țină salțe. Cred că s-a dus la tirămile. Am pus aici, am lăsat-o încă o dată off camera. Am pus acolo un clopoțel. Prietenul meu mai noob. Dar bine, da, bățul și încă vreme. Prietenul meu nu poate spune râme. Punem noi râme. Așa, la mine nu e nicio trăsătură. Prietenul meu a aruncat chiar acum. Puteți vedea pluta. Aici este, peștii sunt mici, de-aia am pus cârlige mici. El e aici. Puteți vedea, așteptăm să se bată. Și la mine și la el. Dacă sunt rezultate, o să vă arătăm. N-a bătut nimic, am schimbat puțin. Și-a schimbat el pluta, lanseta mea moartă. O să schimbăm locul dacă nu face nimic. Dacă n-ați prinde nimic, n-ați postăm acest video. Da, dacă vedeți acest video înseamnă că am prins ceva. Chat, avem prima bătaie la plută. Asta că am oprit. Ai, s-a dus la fund, s-a dus încolo. Dă-i mai încet telefonul ăla. N-am reușit să filmăm. Uitați cum bate, uitați, a bătut. Da, a bătut puțin. Uite-o. Dar nu, atunci e că a fost la fund de. S-a dus la fund atunci. Eu montam acolo. Uite, încet. Este... Prima noastră captură, Chat. Am prins un crap mare. 2 kg jumate. Un cărășel. Îi dăm drumul. Un cărășel foarte mic. Îi dăm drumul. Am spus aici, nu sunt pești mari, sunt, dar mai rari. Hai până când bățul câștigă până când. Până când e 1-0 bățul. Da, l-aruncăm înapoi, dar nu l-aruncăm așa, l-aruncăm în altă parte, mai încolo. O să-l aruncăm încolo încet. Totul ăsta. Bine, chat. Revenim. Eu uitați-mi și... Fraierul ăsta mă câștigă 1-0. S-a schimbat zona, fraților. M-am enervat că prinde el acolo și am schimbat și o zonă. Din câte vedeți, sunt lângă el, gen după salcea asta este el. Aici sunt eu. Vedem dacă prindem ceva. Ce-a făcut? Băgată la fund? M-a strigat ăsta să vin să... Cine? Tu. Da, eu băgat-o la fund, deci din greșeală l-am scos. Iar o băgat-o la fund. Sună cam ciudat. Pluta o băgat. Păi, plin. Lăsăm pe el, că văd că e cam prostul săracul. Da, era cum o tragi într-o parte. Îți bate, a spus să vin să-l filmez că îi bate, dar nu bate nimic. Așa e. Stai alea ca aici, nu? Hai să vedem copilul ăsta, dacă o ie iară. Te sparg. Uitați cum bate. Uitați-vă care se...
Du-te, du-te. Am observat că bate. Eu stau în telefon și observ că bate, de eu mă uit la seta mea în continuu și nu bate nimic. Uite, așa las bine, nu știu la nimic. Eu v-am zis ce... M-am zis că cu bățul al rup mai tare. Cum, fraților, mă sparge el cu bățul și eu cu lansetă? Dar cu bățul? Cum mă sparge cu bățul? E bine olghinul. Mă sparge cu bățul. Nu, copilul ăsta, canalul ăsta posibil o să l-am doar eu, o dăm afară. Nu mai este membru canalului. Te sparge. Nu te mai sparge, gata, dăm pașii. El e puțin mai prost, se gândește la prostii. Mergi la tine. Păi e tot. E tu. E tu. Așa, fraților, ce este locul meu. Și am prins nimic. Își pune râmii. Aici băiatul. La noi până când... Uite la cine vine în alt, prost. Uite, prost. Numai eu știu la fatin, tot așa. De unde a luat toate vorbele alea să-l oprească cineva? Dacă bate, revenim. Dă noroc la toți oamenii. De unde să știu eu? Cam așa se pune pe TikTok și el prinde. Aici Dorin dă nadă. Nu, pe degeaba dă nadă, că oricum nu prinde nimic. Eu am prins. Până când are și el un pește, mă întrece. Total, lateral, Continui este. Postăm altă pe TikTok. Noi nu facem pozorul. Ne ducem într-un loc unde credem că o să prindem, aici îl văd, nu prindem nimic. Da, ne ducem eu cu lansetă, el cu pluta și vedem dacă prindem. Așa. Este afară cam vânt, nu știu dacă ne auziți. Am schimbat locul mai de mult, am stat acolo, vedeți? Stăteam acolo. Mă sună, când ți-o iau, când ți-o fut, când ți-o fut, Prindem aici o bătaie pe filmare. A găsit o comoară. Uitați-vă ce a găsit. Pune mâinile pe unde... Uitați unde pune mâinile. Acolo, nu. Bate, serios, ce-ar bate? Bate. O bătut puțin, hai să vedem. Stai, nu trage. A bătut foarte tare, a scufundat. Da, fraților, bate vântul. Ne ducem acasă, cam atât a fost, azi n-a fost o partidă foarte reușită, am prins doar un caras, el a prins, m-a câștigat, ce să-i faci? Cred că nici nu l-auziți, a spus care e câștigătorul. Adică eu. Câștigătorul sunt eu, pentru că nu arăt asta, e cam prost, săracul. Da, a câștigat el, a câștigat cu pluta, dar n-a câștigat corect. Da, a luat și un caras mic, nici nu trebuia să spună ăla. Da, asta este, nu uitați de like, un subscribe și ne vedem la următorul video.